Bună dimineața, astăzi mergem la Mangalia cu sora mea. Mișto! Da, deci... Update, deci am găsit loc, trenul e gol Vreau și eu să vin. și Vreau. așteptăm să plecăm din efurie, sub. Trenul e gol, vagoane interesante, cu prize, cu... Pare frumos. Am ajuns în spatele trenului, cred că avem 6 vagoane. Da. Cam așa ceva. Și acolo e o biserică. Cam așa se orientă situația. Stăm în tot un vagon de clasa a doua, foarte frumos, foarte elegant. Foarte frumos e făcut. Și ne îndreptăm spre Neptun. Suntem în ultimul vagon. Ceea ce e interesant, pentru că e frumos să vezi din spate trenul. Și vreau să ajungem să mergem pe lângă mare, pentru că e priveliște frumos. Mergem spre Olimp. Deși trenul nu oprește la Olimp sau Neptun, nu știu exact ce este. E o călătorie pleasant. Deși e cam mare Gălăgia. E o călătorie frumoasă, prin pădure și interesant. Am ajuns în Mangalia, chiar pe unde este foarte frumos. Acum trebuie să ne întoarcem repejor spre gară pentru că o să plece trenul. Și da. Hai înapoi. Am ajuns în Mangalia. Este foarte frumos, mergem să vedem la ce linie avem trenul. Cred că acesta o să fie. Am ajuns în tren, are să fie tot ultimul vagon. Trenul este plin de vagoane supraetajate. Cred că sunt vreo 12 și e numai vagoane din astea. Și cum vin trenul, facem repede un review la vagon. Și avem niște locuri, băi, cu toaleta pe linie și scaune jos, compartiment. Trenul este cam atât de lung, multe vagoane până la locomotivă. Numărați voi să le număr eu după aceea. E vagon supraetajat, atât. Gara din Mangalia. Foarte frumos. Oamenii în stația așteaptă probabil alte trenuri. Mergem să ne plimbăm pe tren. Ce viață și pe noi. Ce? N-are nimic. Locuri libere. Asta e al doilea vagon. Pe jos. Al treilea vagon, continuăm la capăt. Pune ce am ajuns la capătul trenului. 9 vagoane la număr. Cu destui călători. Aici e conexiunea, nu ne interesează. Și luăm înapoi către ultimul vagon, pentru că acolo e mai bine pentru noi când coborâm la eforie. Partea cea mai mișto la vagoanele supraetajate e view, pentru că se vede mai mișto marea și e frumos. E interesant. Bun, noi ne apropiem de stația din eforie. Acolo se dă în jos, trenul își continuă călătoria până la Constanța și probabil vine înapoi, iar în Mangalia și tot așa. Mai multe trenuri Regio cu vagoane supraetajate de clasa a doua și cu clasa 2. Și am ajuns la eforie. Am ajuns la eforie și acum gata. Deci călătoria s-a încheiat cu trenul Regio.